Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit într-un nou clip cu basketbal. Intrăm în joc. Azi și mâine cred că nu o să mai fac un vlog. Nu știu ce să zic, dar nu știu. O să zic eu când o să fac un vlog. Cum ne jucăm Basket Stars. Dăm mai încet. Avem doar 200. Dăm la ruletă. Bun, 1500. N-avem bani. Luăm bani 500. Collect. X. Dăm să jucăm. 1000. Începem. Haide! Yes! Yes! Bine! Bine asta! Haide! Bine și asta! Haide! Yes. Haide! Am câștigat cu 33-20. Canada. Bun jucător. Nice loc. Bun. Să jucăm și noi aici. Bun. Hai să-l păcălim aici. Haide! Mă bate. Jucăm încă unul. Doar să aruncăm la coș, atât. Hai să jucăm. Bun. Bun. Ah, am dat prea încet, dar e bine. Fire, e bine. Haide, bine și asta. Haide, bine. Haide, 25-14. Nice. Bun. Mă ajunge. E, sunt mult înainte lui. Ar putea să mă ajungă. Nu mai are șanse să mă ajungă. Nu. Am câștigat. Bun, banii la noi. Dăm like. Mai jucăm unul. Jucăm aici. Mamă, ce mașină are asta. Haide.
pierd. Din păcate o să pierd. Da. Sunt deja mort. Da, am pierdut. Close. Ce are jucătorul meu? Bă, frate, e ceva imposibil. Na, cu 46 la 28. Ceva imposibil aici. Jucăm unul aici. O să joc până mi se duc toți banii. Ar putea până la 7 minute. Deja am făcut 6 minute și 2 secunde. Hop, hop. Nice. Hop. Blocat. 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 Uți. Coș. Uți. Blocat. Frate, nu mă lasă. Haide, yes. Uți. Stai cu minte. Da. Cred. Opa, mi se duce netul. Haide. Nice. Opa, coș. Cred că... Bă, frate, ce are netul ăsta? Haide. Tot așa am câștigat. Nice. 9-0. Mai schimbăm unul. Așa. Jucăm încă unul. Nu zice că trebuie mai mare. Începem jocul iar. Opa. Nice look. Coș. Nu. Haide, frate. Mă, coș, ce are? Yes! 5 puncte gratis. Opa. Bun. 20 la 10. 22 la 10. Coș. Porcarie. Bun, aproape bătem. Da, am 29 la 14. Am bătut-o. Ai jucat bine. Voi închide aici episodul. Nu uitați să dați un like, subscribe și am fost Darius cu voi, dar ne vedem data viitoare. Pa, pa!